Salutare! Îngrijirea porumbeilor pe timp de iarnă, la ce aspecte trebuie să avem grijă, dar și cum îi îngrijim. Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, dragi prieteni, încă o dată și bine ați venit! Îngrijirea porumbeilor pe timp de iarnă, la ce trebuie să avem grijă, cum să îi ajutăm ca să treacă mai repede peste iarnă, dar și de alimentație și de tratamente o să vorbim un pic mai târziu. Acum este iarnă, este frig și trebuie să avem o deosebită grijă pentru porumbei, pentru că și pe ei afectează iarna dacă nu luăm unele măsuri. Trebuie să știm că frigul în sine nu afectează porumbeii, dar vântul, curenții și umiditatea care se face acum pe timpul iernii afectează foarte tare porumbeii. Dacă voi țineți porumbei, cum avem noi aici, într-o volieră afară, atunci trebuie să veniți să luați niște măsuri și să îi feriți de frig și de curenți. Și să nu intre apa și umezeala la ei, pentru că este foarte periculoasă pentru porumbei. După cum vedeți, noi am pus aici folie în față unde era deschis, am lăsat și aerisire ca să poată să intre aerul la porumbei și am acoperit suplimentar voliera ca să nu cumva să intre apa la ei. Porumbeii rezistă la frig, într-adevăr, dar umiditatea și aerul rece, curenții mai exact, afectează foarte tare porumbeii. Trebuie să avem grijă și la alimentația care noi o dăm la porumbei pe timp de iarnă. O să întorc un pic camera să vă arăt mai exact ce dăm noi de mâncare la porumbei. Și alimentația este foarte importantă pentru porumbei, pentru că acum iarna trebuie să venim cu un surplus de proteine și de vitamine pentru ei, dar și grăsime ca să treacă mai ușor peste iarnă. După cum vedeți, noi avem aici un amestec special pentru porumbei, care noi l-am cumpărat din piață, de la noi, de unde cumpărăm și mâncarea pentru găini. Am cumpărat mâncare specială pentru porumbei. Trebuie să avem grijă și la alimentație și să facem în așa fel încât porumbeii să aibă de mâncare în permanență și să nu ținem porumbeii fără mâncare. Voliera, după cum v-am zis, trebuie să o faceți în așa fel încât să nu intre curenții de aer, pentru că îi afectează foarte tare. Și o să facem un videoclip unde o să vă arăt și să vorbim mai exact cum am făcut noi, o variantă foarte simplă și ușoară. Mai trebuie să punem și apă la porumbei. Aici sunt porumbei noștri, vedeți ce frumos stau acolo jos. Apă trebuie să aibă în permanență, pentru că este foarte importantă apa pentru porumbei. Am fugărit din păcate. Și mâncarea. Mâncarea, mai ales acum pe perioada iernii, ar trebui să punem să aibă mâncare în permanență și să nu îi ținem fără mâncare. Fiind acum perioada de iarnă, de frig, acum este ideal ca să venim cu vitamine pentru porumbei. O să facem un videoclip special să vedeți ce vitamine o să le dăm noi și o să le facem și de parazitarea intestinală pentru viermi și limbrici. Și trebuie să avem o grijă deosebită. După cum vedeți aici, noi avem o pereche de porumbei king. O să mai luăm și pe viitor și alți porumbei. Noi le-am făcut aici o volieră, este destul de mare pentru ei. Am închis aici în față, după cum v-am arătat, și trebuie să faceți în așa fel încât să aibă și lumină ziua, mai ales acum cum este vremea, vara, totuși este mai mult timp lumina, acum iarna este mai puține ore lumină pe zi și trebuie să facem și lumina ca să aibă porumbei. Așternutul este iară foarte important pentru porumbei, mai ales acum iarna. Într-adevăr se curăță mult mai ușor, dar este și foarte bun dacă puneți așternut, pentru că absorbe toată umezeala care este în coteț și nu dă drumul, nu dă voie să se facă umezeală. Deci ajută foarte, foarte mult și puteți să faceți cum am făcut și eu la găini, și când am avut prepelițe să puneți un pic de cenușă pe jos ca să absorbe și mai bine umezeala și mirosul neplăcut. Dacă în caz că vreți acum pe perioada iernii ca să îi înmulțiți,
atunci trebuie să puneți un termometru ca să vedeți cam ce temperatură este și să le faceți în așa fel încât ei să simtă că este practic vară și se pot reproduce. Noi nu o să încercăm acest lucru, o să-i lăsăm pe ei când o să vrea ei să se reproducă, atunci o să se reproducă. Ia uitați ce frumos sunt. N-am luat mai mulți, am zis că o pereche momentan ajunge, o să mai luăm și pe viitor și alții sunt superi. Ne place foarte mult această rasă de porumbei. Da, și trebuie să aveți grijă și acum cu mâncarea, pentru că ei, cum nu mai lăsați pe afară să zboare, ei se îngrașă foarte tare și aveți grijă, dragi prieteni, cu curățenia la porumbei, pentru că și la porumbei este foarte, foarte importantă curățenia ca la orice animal și o dată pe săptămână necesită făcut curat la ei. Eu am făcut aici ieri curat, o dată pe săptămână facem curățenie, vedeți acolo am luat, dar totuși ei, cum sunt porumbei, pătează, fac murdărie și ca să ținem și să menținem animalele sănătoase, este ideal măcar o dată pe săptămână să le facem o curățenie, măcar superficială, unde este murdărie, și o dată pe lună să le facem o curățenie generală, pentru că multe boli se transmit din mizeria în care stau ei. Porumbeii rezistă într-adevăr la frig, dar așa trebuie să vă gândiți că dacă este frig afară și porumbeii nu au voliera cum ar trebui făcută, pregătită pentru iarnă, dacă vine un ger și un frig puternic, mai ales acum cu anunțat în sezon, în perioada asta că vine acel val de frig, dacă ajunge să fie o temperatură extremă, așa trebuie să vă gândiți că un porumbel poate să-și piardă 40% din greutatea lui, practic într-o noapte, dacă este extrem de frig, pentru că el atunci o să încerce să se încălzească și de fapt se încălzește cu grăsimea și cu toate resursele care el le are și vă dați seama că dacă sunt câteva zile extrem de frig, atunci porumbei practic nu o să poate să vă reziste și o să aveți foarte mari neplăceri, pentru că ei își consum din grăsime ca să se poată încălzi, mai ales atunci când este extrem de frig și mai aveți și un loc unde bate vântul sau sunt curenți de aer sau umiditate. Îi expuneți foarte tare și vă dați seama, dacă ei într-o noapte își pierde 40-50% din greutatea lor, atunci dacă vine 2-3 nopți friguroase și geroase, ei nu au cum să reziste, pentru că ei nu se pot îngrășa așa de repede. Așa că aveți grijă la unele lucruri iarna și veniți cu măsurile de siguranță ca să nu aveți alte neplăceri. Nu necesită nu știu cât de multă îngrijire, dar trebuie să fim mai atenți iarna și să venim de mai multe ori la ei pe zi, și dacă le facem în volieră sau spațiu unde îl ținem noi, am văzut că alții mai aveți și în pod sau alte voliere care voi mai aveți, dacă le pregătiți pentru iarnă, unde să-i feriți de curenți, să-i feriți de umezeală și mai ales de ploi, sau acum cum este iarnă și ninge. Vedeți că dacă noi lăsam aici așa deschis, practic dacă ningea sau ploia, intra până jos și este o folie care am pus o protectoare care ține doar acum de sezon, dar este foarte bună pentru ei. Mâncare să aveți în permanență și apă și verificați, dragi prieteni, apa ca să nu înghețe, pentru că este frig și apa poate să înghețe extrem de tare. Nu uitați că am dat drumul și la un concurs, este prima săptămână, prima extragere, care practic extragere, să spunem așa, dar unde voi votați animalul săptămânii și mai puteți vota până duminică, adică până mâine, până duminică la ora 8. După aia facem stop votul și începem să votăm, să numărăm voturile. Așa că nu uitați să vă uitați la noi pe canal și v-am rugat din suflet să participați la acest concurs și dacă nu ați trimis poze, ca să votați ce poză, ce animal vă place vouă și puteți să ne lăsați un like și un comentariu, că pe noi ne ajută foarte mult. Dacă nu ați participat, atunci puteți să participați de săptămâna viitoare. De luni puteți să ne trimiteți poze și noi până joi o să vă primim pozele. Link-uri găsiți pe canal peste tot, unde ne puteți trimite poze, Instagram, Facebook,
mail, Facebook-ul meu sau al lui Alex, care doriți voi. Și o să intrați și voi săptămâna viitoare în concurs. Dacă în caz că aveți porumbei și vă plac porumbei, chiar vă rugăm frumos să ne trimiteți poze, pentru că am mai avut o pereche de porumbei acum care au intrat în concurs, niște porumbei superbi. Așa că puteți să participați cu indiferent ce animal sau pasăre dețineți voi. Chiar ne-am bucurat foarte mult ca să vedem ce animale aveți și voi, pentru că voi ați văzut ce animale avem noi și chiar ne-am bucurat foarte mult să vedem și animăluțele voastre. Așa că, dacă doriți, puteți să ne trimiteți poze ca să vedem și noi și să vadă și alții ce animale aveți voi. Sunt superbi. Regulamentul concursului, dragi prieteni, dacă vreți să participați, este atât de simplu și de ușor l-am făcut ca să puteți să participați cât mai mult și să fie cât mai ușor pentru voi. O dată pe săptămână o să fie o extragere unde practic voi alegeți animalul care vă place cel mai mult sau poza care vă place cel mai mult și timp de 4 săptămâni o să facem acest lucru. A 4-a săptămână o să fie extragerea finală pentru fiecare săptămână care a câștigat o poză sau un animal și în a 4-a săptămână o să fie extragerea finală unde o să intre în lupta pentru premiul care noi l-am pus în acest concurs. Premiul este un premiu simbolic, este în valoare de 100 de lei, unde o să facem cumpărături speciale pentru fiecare animal care a câștigat. Dacă a câștigat un porumbel, de exemplu, o să trimitem un pachet special pentru acei porumbei sau acel porumbel, sau dacă a câștigat o pisică, un cățel, pentru fiecare animal în parte, o să-l trimitem pe costurile noastre. Este un premiu simbolic care am zis să vă stimulăm un pic. Așa că, a 4-a săptămână, tot voi o să votați din cei 4 câștigători care au fost pe săptămână, care este câștigătorul final și care primește acest premiu. Dacă nu te-ai înscris încă, poți să o faci, intră în videoclipul trecut care noi l-am făcut, o să las link și în descriere, unde o să vezi acolo despre ce este vorba și cât de simplu și de ușor este și după o să mergem mai departe fiecare lună cât timp doriți voi. Ce frumos cântă porumbeii! Sper că v-a plăcut, dragii mei, acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu și chiar m-aș bucura să aflu de la voi cum procedați voi pe perioada iernii cu porumbeii și ce măsuri speciale luați față de alte anotimpuri. Până data viitoare, dragii mei, aveți grijă de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau!